Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, ca de obicei, Elena va intra într-o stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, dacă ești pregătită, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea blândă și catifilată te aduce într-o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant.
4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Acum număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsim acest spațiu? E o fereastră în față. Noi ne uităm pe ea și un spațiu mic în spate. Și prin fereastra asta ne uităm amândoi. Elena, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrație până la maximum posibil. 1, 2, 3. Așa. Acum la 3 ne deplasăm într-un spațiu care corespunde vibrațional pentru investigația noastră de astăzi. 1, 2 și 3. E Elena, atmosferă ce se grea. întâmplă? E în față, în peretele din față care se deschide o atmosferă grea. Atât. Atmosferă grea. Sunt careva factori destructivi care ne pot. Nu, am simțit energia și am simțit-o. Energia, putem începe. Investigație, da, Investigația? Bine. da. Elena, număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu noțiunea de solstițiu de iarnă. 1, 2 și 3. De-aia vedeam la leaua asta neagră. Mhm. O am în față de la început. Mergi la 3, la prima amintire a sufletului tău despre sărbătorirea întoarcerii luminii după cea mai lungă noapte. 1, 2 și 3. Ce vezi, auzi Nu. și simți? Ah, am ieșit din aici, e ca și e dintr-o pedeapsă care am ieșit din minus. Și am venit pe plus în dimensiunea a treia, prin portalul ăsta de la Lea Neagră. Aveam formă de... Stai că imagine mi-a fugit. S-a dus așa, ca o... Eu sunt o formă umanoidă, combinație de pasăre cu uman. Da, sunt
în picioare și foarte subțire, cu păsările, cu penele cam ciufulite și capul diform. Și e ca și cum am venit mi-a venit timpul să urc în lumină. De asta e legată Mhm. informația mea de mine Mhm. cu, cu lumina. Îmi vine informația că am stat 3765 de ani. În minus 7. În urmă cu 3 milioane de ani. Când se experimenta formele hibride de a se face umanoizi. N-am acceptat. Bine, N-am acceptat informația și m-au închis acolo. Gata. S-a ușurat informația mea și da. cum era transmisă și simțită direct energia soarelui, renăscut în acel moment? Aici deja văd că sunt dusă din iar în același moment. Are legătură cu refacerea din nou a terei. Văd tera formatată, dar nu mai este, nu este viață pe ea exact în momentul formării. E ca un glob de pământ, dar în energetic este foarte mare. Și aici se decide rotația. Um, este pus în sistem. E ca și cum aici este pusă. În planul care este acum, dar nu este luna. Uh, mai văd încă două planete. Deci în momentul ăsta aici mai sunt încă două planete în urmă. Uh, planetele nu văd că nu aveau lângă ele, nu asteroizi, cum le zice, cum e luna în timpul nostru. Mhm. Nu aveau, aici le văd planete vii. Sunt toate vii și nu au nevoie și se așează. Încă nu e prins sistemul. Și au rotația cum se zice, în jurul Mhm. axului propriu. Văd planeta e dreaptă. Și în momentul în care a explodat așa îmi vine să zic, planetoid din ăsta, celălalt a plecat. Nibiru a făcut parte din sistemul ăsta. Elena, stop, Da? stop. Deconectează la 3 la această informație. Nu, că se leagă. Se leagă. Se leagă. Că eu văd să o explic un pic cum să se... Mhm. Și deci își așezau fiecare planetă când a explodat acel planetoid din spate, atunci s-a produs un dezechilibru și planeta se mișcă foarte haotic și atunci a trebuit să se aducă, uh, văd,
sunt rasele umanoide, aduc artificial luna și atunci ai dă o rotație și un echilibru și la celelalte planete se aduc. Și de atunci se restabilește, s-a restabilit la fiecare planetă, s-a stabilit sistemul ei. Și aici planeta ei s-a pus rotația, cum să o facă, 360, așa zis 360 de zile, în jurul axei sale și în jurul a tot și în momentul când se depărtează, o văd, în momentul când se depărtează, um, și este pe partea întunericului, cuprinde cel mai mult partea de întuneric. Aici îmi vine 65%. Și de aia este echinox. Echinox este partea întunericului cu lumina. Eu văd imaginile și explic imaginile. Mhm. Călina, oricum, te deconectezi la 3 de această informație. 1, Da, 2, 3 și la da, 3 invit în fața noastră conștiința colectivă a umanității. 1, 2, 3. da. O vizualizezi cum arată. E mare. E mare. E mare și e gri. Adică nu e nici neagră, nu e nici luminoasă. Mhm, mhm. Sunt foarte, deci pe ansamblu are culoarea gri. Îmi permiți să vorbesc cu această conștiință colectivă. Da, La 3 mă deși cu ea. 1, 2, 3. Te salut, conștiință colectivă a umanității. da, Îmi salut și permiți, eu. îmi permiți să-ți dau câteva întrebări legate de o sărbătoare care este așteptată, legată de ciclul Pământului, rotirea lui, pozițiile Soarelui și nu numai. Îți pot da întrebări? Da, Bine. Mergi la 3, la prima amintire despre sărbătoarea întoarcerii luminii după ce cea mai lungă noapte. 1, 2, 3. Ce vezi? Ce auzi? Ce simți în această stare pură și primordială? eu nu sunt stare pură și primordială. Eu sunt doar un egregor. Sunt gânduri, sunt emoții ale oamenilor, ale ce generează ființele, omenirea de pe Terra și animale și alte rase. Prima informație de aici, din mine, ca și egregor, este ce-mi revine de la mințile umane. Nu am acces la prima informație a întunericului asupra luminii.
Anume informațiile care stau în scris. Este informația blocată sau Eu sunt doar un egregor de aici. Nu sunt o informație ancestrală. Egregorul terei original nu sunt eu. Aici sunt informații adunate. Elena, te deconectezi la 3D, la această conștiință colectivă. 1, 2, 3. Da, nu, avea informații Da. obscure Mhm, și din mentalul uman și plus de asta vrea să mă acapareze, să intre în mintea mea, mhm, mhm, să-mi bage tot felul de informații, fiindcă mhm. era ghidată. Elena, îi spui că la 3 poate pleca, îi mulțumim și poate pleca. 1, Da, 2 și 3. da. Elena, cine ne poate da informații cât se poate de pure legate de Conș- această Conștiința pură a mamei Terra, a Terei, amametera? a Terei. Aici sunt informațiile ei originale și ce a trăit omenirea și ce a experimentat ea pe ea. Bine, Sunt în ea, la 3 invităm în fața noastră da. sufletul Terei, A mamete. venit Mhm, altă energie. mhm, A venit ca o lumină aurie verde sub formă de... Așa vrea să... Sau așa o proiectează, o proiectez eu. mhm. Îmi permit să vorbesc cu ea. Să-i cer voie. Aici Mhm. e mult prea mare, îmi cere voie. Da, Lasă-mă la 3 cu ea. 1, 2 și 3. Te da. salutăm cu drag. Și eu vă salut, Îți putem da fiind, câteva întrebări legate de da, un fenomen anual care se numește solstițiu de iarnă. da, ființele mele dragi. Mulțumesc. Te rog să mergi la 3, la prima amintire a sufletului despre sărbătoarea întoarcerii luminii după cea mai lungă noapte. 1, 2 și 3. Ce vezi? Ce Ieșirea din, auzi? este ieșirea din, când am explodat și am ieșit din era de gheață. După am început să se lumine, să desfacă norii de păclă de deasupra mea, din prejurul meu care mă conjurau. Cum era transmisă și simțită direct energia soarelui renăscut în acel moment? De aici eu m-am conectat cu soarele original, că eu sunt originală. Dar ce a venit asupra, a tot, peste el, nu mai este soarele, nu mai avea, nu mai este direct cu soarele Nu sunt original. energiile. Legătura e prin ecranul ăsta al soarelui pus de ei. Unde în corpul tău se naște atunci acest sentiment de legătură cu ciclul cosmic? Asta este un ciclu făcut de ei. Dacă ei vorbesc despre mine, e ca și cum se curăță energia. S-a curățit energia
armei nucleare care s-a dat asupra mea. Și ușor, ușor începe să, din vibrația rece, energetică, în -4, am început să urc câte puțin. În exteriorul meu erau vibrațiile mai mari, dar la nivelul fizic a produs sau este o separare. A fost, acum nu mai este. A fost o separare, partea fizică a coborât în -10. Energetic și temperaturile au fost mult mai joase, a fost până la aproape -100. La poli. Aici s-a schimbat și mi s-au inversat polii și s-a schimbat din climă caldă în climă rece. Toată civilizația sufletelor care au fost atunci au fost înghețate și separate. Acum, permiteți să vezi prima dată când această sărbătoare solară pură i s-a atașat o poveste străină. Povestea să e făcută pentru mințile oamenilor, să, să fie atașați la diferiți egregori, cum a fost egregorul dinainte. Și mintea oamenilor, umanilor, își construiește un tipar din asta și e condusă spre tiparul de lumină și întuneric și ce este cosmologia. Sunt și cei care o cercetează științific, cosmologic, parte din adevăruri în toate și care mă studiază pe mine ca planetă. Și fiecare au răspunsurile lor. Dar ce cuvinte, simboluri sau imagini au fost folosite pentru a crea legătură dintre soare și un nou mit? Soarele luminos, care îl vedeți voi desenat cu raze, și partea de întuneric și partea de ca o rază de întuneric și partea de întuneric care încearcă să acapareze. Este o imagine specifică. Dar ce fel de impuls energetic se transmitea de la către soare înainte de această suprapunere? Era energia pură a soarelui din care facem noi sori, planete. Energia noastră care circula între noi pe diferite vibrații, pe diferite circula energia, informația, ființele coborau dintr-o vibrație în alta, dintr-o energie în alta, pe portaluri protejate. Avem legătură între noi, toate planetele. Pe toate vibrațiile. Se simte diferența în calitatea energiei între închinarea la soare ca forță și închinarea la o imagine prin intermediul unei instituții. În momentul când
te închini la o formă ca la o forță, te închini la acea lentilă artificială și nu e în legătură cu energia originală ce este între mine și acel soare și cred în sistemul ăsta de lumină întunerică, că pentru cine nu știe este un ecran care dă în afară, care dă și lumina și întunericul. În momentul când se duce lentila asta, nu mai este lumină și întuneric. Și ei nu se închină la soarele artificial, la lentila asta artificială, care obturează energia. Energia oricum curge. Eu am legătură cu ea, dar sufletele care sunt și din mine și care au venit n-au conștiința necesară să desfacă lentila. Este alegerea lor. Eu aici, în vibrația mea, eu cu mine, eu sunt bine. Pentru ei este sărbătoarea de întuneric și fiindcă acceptă și lentila soarelui ca artificial și lentila aceea neagră care voi spune Matrix. Că și în partea altă, dacă nu știți, este și în partea cealaltă este lumină. În dimensiunile 3 în sus, nu există nicio parte de întuneric. E o lentilă. Materia neagră, pentru mine, la nivelul ăsta, este o iluzie, nu este întuneric. Cum are loc nașterea arhetipului de zeu mântuitor care se sacrifică? Pentru voi. Noi suntem energii, noi suntem ființe, noi suntem viață, noi suntem totul. Voi ați venit aici cu sistemul ăsta forțat. Noi acceptăm că nu puteți să fii atât de conștienți. Asta e sistemul vostru care vă este implementat artificial în mentalul, în soft mentalului vostru este pusă peste informația voastră originală, peste softul original. Cum și la mine este pusă lentila și cum oamenii care nu sunt treziți au acces la planeta Pământ și Terra, care o numesc ei, care este distrugere și așa zis, se autodistruge. Este realitatea lor și acolo vor ajunge. Dar nu va fi aici. Eu accept acum asta că este programul vostru omenirii și față de zei și față de întunericul și lumina, față de dualitate, față de tot. Dar pentru ce scop primordial a fost creat acest arhetip în câmpul colectiv? Energia și a voastră și a mea să fie folosită în pe toate planurile.
de către forme, diferite forme care n-au energie în interior, n-au lumină în interiorul lor, cum aveți voi, cum am eu, și s-au format diferite arhetipuri. S-au implantat în mentalul vostru tot felul de... Ați acceptat să intrați în diferite experiențe, experimente. E atât de grea implementată în sistemele voastre încât nu vă dați seama. Atât de grea cât mergeți în încarnări, între întrupări, în încarnări în fiecare corpuri. Și nu conștientizați. Mergeți pe aceeași linie. Dar dacă voi, conștiința voastră puternică și așa zis amintirile voastre, știți cine sunteți, luați legătura cu mine în planul original, nu simțiți nici căldura, nici întunericul. Asta e un sistem din dimensiunea a treia, un plan fizic, care decurge conform sistemul, așa zis, cum îl numiți voi acum și este perfect la nivel fizic, de Matrix, cu cele două lentile. Cine a efectuat acest rebranding al soarelui, transformându-o o sărbătoare a Crăciunului? Aici sunt multe combinate. S-a ajuns din timp în timp. Că este vorba de, așa zis, cum le ziceți voi, zei, Zei. de la Saturn, că acum Saturn nu mai este, așa zis, planetă vie, stă zeul întunericului Saturn. Este produsă o conexiune între Saturnul original și Saturnul întunericului. Peste ea s-a suprapus o energie, așa zis, de mai bună, să sărbătoriți în sensul veselii, că din afară tot timpul vine lumina din afară, inclusiv echinocțiu și solstițiu, echilibru și dezechilibru. Toate sunt din afară. Este un sistem bine format, acum în dimensiunea a treia. Și acel Crăciun nu este nici este de câteva sute de ani în timpul vostru. Nu are legătură nici cu nașterea, așa zis cum ziceți voi, Mântuitorul vostru. El nu s-a născut. În informația mea nu este că s-a născut în 25 decembrie. Da. Dar cine au fost arhitecții acestui proiect în planul subtil? Combinație între ființe ca mine, ca voi, și ființele opusului, entitățile opusului, așa cum le ziceți voi, din energia opusă a întunericului, și au conlucrat împreună să creeze ceva.
ei între ei, cu să vadă ce iese. Unii au folosit tipuri, altă informație ca o curiozitate ce iese din asta, alții au scos informație. E ca un amalgam. Nici acum nu știu unde duc. Dar unii dintre noi, ușor, ușor ieșind din experimentele astea, că ne experimentăm ce avem de experimentat. Eu nu pot să fac ceva agresiv. Multe sunt produse și de mine, dar cele mai multe sunt produse de ei artificial. Dar pentru încredere și pentru echilibru, eu nu dispar, mă transform și mă retransform în ceea ce sunt programată din creație să fiu și ceea ce îmi doresc să fiu. Indiferent ce se întâmplă, în dimensiunea a treia și ce vedeți. Este ca și cum vă înțeapă ceva pe voi, vă distorsionează, vă răniți sau vă rănește cineva și vă vindecați. Așa sunt și eu. Da. Ce tehnici specifice de rupere au fost folosite pentru a separa omul de ciclurile naturale? În mine, în același timp, sunt toate ciclurile. În același timp, pe sfere. Cei originali. Și ei am arătat de mult acestei ființe. În același timp le puteți vedea pe toate ciclurile. Cei care sunt separați între corpuri, corpul fizic, mintea, sunt separați, au o peliculă groasă sau corpul cu experimente și cu hibrid, energii din alte rase, hibridări, cum le ziceți voi, este o peliculă puternică cu informație, ca o placă care citește informația. Vede, citește și experimentează așa cum sunt programele. Dar cum s-a suprapus calendarul bisericesc peste cel astronomic? Și ce era șters în acest proces? O spun într-o formă frumoasă, că așa sunt eu. Nu poți să schimbe. Tu poți să schimbi, să faci o religie inversă care nu se potrivește cu niște cicluri. O faci pe cicluri. Ca o ciclicitate cu ceea ce se potrivește cu mine. Și au suprapus ciclurile cu formele de religii care sunt. Au adaptat. În toate, da. În toate au adaptat pe diferite zone ale mele, diferite forme de religii, așa zis, că de ea se releagă, se numesc religii, că se tot releagă și se releagă cordonul pe același pătrat, pe aceeași matrix. Pe cele patru anotimpuri la voi. Să zic că toate slujburile, mărturisiile, tot ce legat de religie este suprapus peste ciclurile
naturale are Așa tele. zis naturale, că nu sunt chiar naturale. Naturale într-o dimensiune mai grosieră în care experimentați voi. Dar nu sunt chiar naturale toate, că sunteți programați să le vedeți așa. Dar cum a fost transformată ideea darului, darurilor magilor într-un ritual de consum obligatoriu? Niște ființe, entități mai mari, care au făcut experiențe pe corpul ăsta al vostru, care au introdus informații, care au propus ADN-ul din ADN-ul lor. Ei sunt mai mari, voi mai mici. Ei n-au lumină, voi aveți lumină, că eu sunt lumină și lumina poate să stea în corpurile astea. Și programele sunt de a lega plăcuța de informație la a da energie în afară și darurile nu sunt ale lor, e darul oamenilor din energie către ei. Și ei zic că darurile lor cele anotimpurile, toate astea. Nu. În universul ăsta contribuie își formează un sistem ca să aibă energie acest zei. Dar unde în această sărbătoare hibridă se află principiul de comutare care transformă groaza sacrală în tranzacție comercială? La bază sunt traumele voastre care ați trăit prin diferite sisteme și inclusiv pentru mine nu mai e o traumă aici la nivelul ăsta. Prin era sau epoca de gheață. O leagă de asta. Și din sistemele care ați din voi. Planete moarte, dimensiuni de întuneric. Sunt memoriile omenirii ființelor umane care a experimentat și ca o groază pentru ei, pentru o lumină să fie strânsă într-un sistem de întuneric este foarte greu, fiindcă și eu am experimentat. Acum încep să mă desfac și scot la lumină toată informația și experimentele ce sunt pe mine. Ce s-au făcut și civilizațiile care au fost și au mai rămas din ele. Prin asta vor să le întărească iară să refacă un alt sistem. Simțim noi cu toții necesitatea de a sărbători acest Ție ți se pare că tu simți să sărbătorești împreună ciclu sărbătorești acest ciclu? solstițiu de iarnă. Eu te întreb și pe tine, simți nevoia să-l Nu, sărbătorești? Ai trecut etapa asta de a sărbători? Ai nu o simt trecut-o. eu. Ești în altă etapă, ești în etapa luminii. Ești în altă fază de conștientizare. Cei care simt să o sărbătorească sunt în sisteme din dimensiunea a treia și mai jos. Cei, Scuză-mă dacă te-am întrebat. nu, totul e bine.
Pur și simplu toți sărbătoresc nașterea lui Hristos ca creștini. Vreau să știu, au necesitatea asta sau este indusă această necesitate? La nivel de ființă nu e o necesitate, fiindcă ei sunt lumină. Dacă le este indus, fiindcă trăiesc într-un plan fizic și într-un corp de dimensiune 3 și o conștiință de dimensiune 3 și minus sub 3 și maxim 4, este clar că sărbătoresc și simt o nevoie, nu, din toată informația care o, le este lăsată să fie accesată, să o sărbătorească. Dar unde se duce energia în timpul sărbătoriei Crăciunului de la oameni? Fiecare către entitatea care este legată. Eu nu am nevoie de ea. Eu sunt energie și lumină. Ei nu conștientizează că sunt energie și lumină și o trimit la zeii lor. De asta se numește dar. Consideră că ei primesc un dar și dau un dar. Dar din dar. Ce primesc și ce dau. Primesc o informație peste 80% falsă și îi dau lumină pură ca să întrețină sistemul. Primesc mult mai puțin decât dau Sau deloc. sau Din deloc. cont. Sau primesc mult mai rău. Atât cât să le fie și mai rău. La unii Dar dintre ei. ce egregor sau structură o acumulează această energie? Este egregorul ființelor umane, umanilor, unul dintre ele care se extrage din el, se bagă și se extrage. Cel Ființ, religios, da? eu am vorbit în mare. Restul sunt pe religii, pe sisteme unde am triburile, unde sunt comunități mai mici. Dar toate sunt legate la egregorul ființelor umane. Egregorul religioase nu este un egregor comun, se leagă la egregorul umanității pe ansamblu. Ele sunt un pic separate și legate între ele. Cel mai mare egregor este egregorul musulmanilor, după aceea creștin și budist. Dar ce se întâmplă cu canalul energetic subtil care leagă omul de această zi, de soarele renăscut? În primul rând, îi dă lui o încredere că se mărește ziua, că va fi mai multă lumină, că începe să-i fie cald din afară. Deci totul este în afară. Că își programează anul, viitorul prin asta, ce am de făcut în etape, ce au de făcut fiecare. Oricum este Și, slăbit, nu? da, și le este frică de întuneric. Este memoria lor ancestrală, experimentale care nu și-au vindecat-o. Și atunci se leagă la sistemul ăsta. Dacă ar înțelege că se poate schimba,
și că dacă îți ridici vibrația și dacă conștientizezi și aprinzi lumina din tine, temperatura terei crește, temperatura mea crește. Așa zis, se echilibrează, nu este o căldură care arde, este o căldură care echilibrează totul. Totul este într-un echilibru. Sistemele și ușor, ușor se ajunge la sistemul prin legătura cu ei înșiși și cu mine și ajunge la sistemul original. Așa sunt sistemele din afară, merg foarte ușor pe programele care le știu, le experimentează și sunt accesate palpabil în fizic și atunci nu sunt conștient să simtă, să zică ei singur. Oare este ceva în afară sau să spună, măi, este ceva, știu că în afară este altceva, simt, percep, deci nu-ți pun întrebări dincolo. Care ar fi cea mai simplă acțiune care ar putea restabili legătura personală cu acest ciclu? Și în primul rând să conexiunea cu ei. Că atunci se restabilește de la conexiunea cu ei, se restabilește conexiunea cu tot. Nu mai e întreruptă în interiorul lor. Se rupe ciclu. Bine, îți mulțumesc mult pentru ale tale explicații legate de această sărbătoare. Sărbătoare Și eu vă mulțumesc. furată. Da. Mi sunteți dragi. Îți mulțumim mult. Mă lași la 3 cu Elena. 1, 2, 3. Elena, te deconectezi. Da, da, Cum o te simți? energie. Ha, foarte bine, o energie așa caldă, plăcută. O știu. Adică o simțim noi când suntem în vibrațiile noastre cele mai plăcute. Elena, O vor- iubire. Este o iubire. Nici nu ne dăm seama cât de mult ne conectăm cu ea și cât de mult e vibrația iubirii între ființe. E ce nu poți să o spui în cuvinte, căldura aia. Asta o traducem prin iubire. Da, Formezi la 3 o sferă energetică din vibrația surse primordiale. 1, 2, 3. Informez această sferă cu informația din această sesiune. 1, 2, 3. Și o expediez către toți cei care vor să cunoască mai mult, care să știe ce înseamnă sărbătoarea adevărată și rebrandingul soarelui sau așa numita operațiune Crăciun. 1, 2 și 3. am văzut cum s-a spart lentila aia și lentila deasupra soarelui, în fața soarelui și lentila asta de întuneric. Dar aici e vorba de conștiință. S-a dus toate către toate sufletele și imaginea când se termină cu totul, s-au spart cele două lentile. Bine. Elena, am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate
canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot, 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, el tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Ai, ce plăcută e starea. Ești bine? Da, foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!